kitchen, bucătărie, refrigerator, frigider, stove, aragaz, oven, cuptor, microwave, cuptor cu microunde, sink, ciuvetă, dishwasher, mașină de spălat vase, kettle, ceainic, toaster, prăjitor de pâine, blender, blender, cabinet, dulap, countertop, blat, plate, farfurie, bowl, bol, cup, ceașcă, glass, pahar, mug, cană, knife, cuțit, fork, furculiță, spoon, lingură, pan, tigaie, pot, oală, cutting board, tocător, salt, sare, pepper, piper, sugar, zahăr, food, mâncare, water, apă, tea, ceai, coffee, cafea,